Salut și ce mai faceți, băieți și fete? Astăzi nu prea vorbesc în episod, dar decât o să vă uitați cum mai joc. Am mai filmat de multe zile, știu, dar sper să fie ok. Nu o să prea vorbesc, nu din cauza că mă concentrez, dar să vedem. Îi dăm lui ăla, dăm iar și gata, am câștigat. Cred că Colt, da. E bine pe câștig, nu mai joc. Așa, să deschideți în chest, nimic. Contul meu s-a mai modificat, adică, priviți, mi-a picat și Sandy, Jackie și Max. Așa, ce mai apoi? Hai să jucăm cu Penny, pentru că am și gadget pe ea. Sper să iasă meciul. N-am nici cea mai bună echipă. Hai să zic echipa de number 1. Dar e destul de bun. Avem avantaj cu Mortis. Ce tot face ăla? Să vedem acum. N-am mai pus până ultima tabeți. Că îi băteam cu gadget-ul și era mai easy. Să vedem. Nu mi-a ieșit, vreau să vină unul la minge ca să... Uitați-vă ce prost e ăla. Scuzați-mă că vorbesc așa, dar să fim serioși. Wow, ce bine am jucat-o. Nu. Așa, bine, băieți. Nu uitați să dați și like dacă vă place. Eu sper că să vă placă. Am ratat. Încerc și eu să fac ce pot, adică e prima dată că mă apuc de YouTube. Nu-i primul episod, ok, a fost amuzant. Am mai multe episoade, am decât 3, dar nu state doar cu Brawl. Îți 2 cu Brawl, iar 1... Nu-mi vine să cred că mi-am dat autogol. Lasă. Să vedem, băieți. Nu. Hai, Tara. Bine. Nu e bine. Am pierdut. Aproape cel mai prost meci din viața mea. Și dacă vreți să vedeți care e și contul meu mare, contul meu mare este acesta. Vedeți? Mi-am apucat și de alt cont pentru că mă cam plictisesc joc decât pe un cont cu trofei multe. Așa, hai să mai încercăm un meci. Colt, nu prea bun pe mapa asta. Hai, Rosa. Să vedem. Frank. Asta e a mea. Și du-te cu ea în poartă pentru că da.
Eu sunt singură în casă, părinții mei sunt plecați la mamaia mea. Nu e nici așa de departe, e cam, să zic, 2 străzi la îndepărtare de mine. Am vrut să-l omor pe ăla. Și am zis să mai filmez pentru că n-am mai filmat de mult. De 9 zile, nu, de 3 săptămâni am mai filmat. Omoară-l, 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 nu da gol, nu dă gol, nu dă gol. Ia mingea, se duce. Of. Of. Ce aiurea. Vrem că l-asta acolo cu ultimata. Nu are. Hai să vedem cum facem. Remortis. Oh my god, e cam aiurea. Și am câștigat. Foarte ușor. Am făcut și level. Să vedem următorul mod de joc. Încă un chest, nimic. Hai să intrăm, nu mai pot să mă joc asta pentru că mi-am consumat tichetele. Gen grab. Ce mai zis ăștia pe aici? Nu-mi prea pasă. Hai să vedem. Știți că am avut niște meciuri în care am avut lag. Adică primul episod, am avut foarte mult lag și a fost foarte iurea. Acum sper să nu se întâmple. Dar sincer să fiu, am mai avut lag zilele astea. Dar nu știu de ce cauză, că netul am destul de bun. Sigur de la servere. Aoleu. Vei face pe aici de-astea? Mamă, nu vine să cred că am scăpat. N-am scăpat. Bine jucat, Bea, bine. Să vedem. Îl batem pe ăsta. A bătut Bea. Tic. Trebuie să-l bat, nu-i lasă-l. Oh my god. Fugi. Yay. Nu o să murim, asta e ok. Tot nu o să mur.